Pereche de sneakers, vă spun sincer că pot sta drept în fața oricărui. Salut YouTube, sunt Alex, iar pe acest canal o să vorbim despre sneakers. Acum probabil o să apară unii să spună încă unul care vorbește despre sneakers. Ei bine, shoot me! Surpriză însă, pe vesta mea antiglon scrie sneakers pentru toată lumea. Aș vrea să vă spun de la început faptul că nu sunt un sneakerhead și nu aș vrea să pozez într-un sneakerhead. Pentru mine sneakers și reprezintă efectiv o pasiune care știu că se regăsește și la foarte mulți dintre voi. Tocmai de aceea nu veți vedea pe acest canal sneakers de la branduri de lux precum Balenciaga, Versace, Off-White, Dior și așa mai departe, pentru că sunt deja foarte mulți youtuberi care fac acest lucru, inclusiv youtuberi români. Eu mă voi axa pe sneakers accesibil sau puțin mai accesibil ca și preț. Bugetul maxim va fi de 250 de euro. Veți vedea unboxing-uri, veți vedea review-uri atât la modele noi cât și la modele pe care eu deja le pot de la branduri comune, să le spun așa, gen New Balance, Asics, Reebok, Air Jordan, Nike și așa mai departe, modele despre care îmi voi spune părerea și vă voi spune și vouă dacă merită sau nu să investiți câteva zeci sau sute de euro pentru a le achiziționa. Fiind primul vlog, însă aș vrea să vă promit faptul că veți vedea întotdeauna modele interesante sau cel puțin modele pe care eu le consider interesante, așa că rămâneți aproape. În spatele meu vedeți o parte dintre cutiile de sneakers pe care nu le-am adus pe toate, cutii care rămân momentan închise pentru că mi-am propus ca după ce prezint fiecare pereche de sneakers să o așez pe cutie, iar la un moment dat să trag o linie și să văd cu ce am defilat până în momentul respectiv. Iar acum să nu uităm despre ce este acest canal, pentru că nu este despre mine, este despre sneakers, și să trec la ce vă interesează cel mai mult. Ei bine, am stat foarte mult să mă gândesc cu ce pereche de sneakers să vin în fața voastră, fiind și primul vlog, fiind și video în care ne cunoaștem, și m-am decis și m-am hotărât să vin în fața voastră cu perechea mea de suflet, cu perechea de la care a pornit totul. Ei bine, astăzi am pentru voi o pereche de Nike în colaborare cu un basketbalist renumit. Probabil mulți dintre voi știți faptul că Nike are colaborări cu diversi basketbaliști, printre care Michael Jordan, care cred că este și cea mai prolifică, cu LeBron James, cu Kevin Durant, cu Kyrie și așa mai departe. Ei bine, ghiciți ce? Această pereche este o colaborare cu un alt basketbalist, dar mai sunt și alții. Această pereche de sneakers și-a apărut în anul 2013, an în care am și achiziționat-o, moment în care, vă spun sincer, nu m-am gândit că în timp voi veni pe YouTube, voi veni în fața voastră să prezint sneakers, și tocmai de aceea vă spun sincer că, din păcate, aceasta nu mai este cutia originală. Nu o să stau să prezint cutia și o să prezint efectiv ce avem în interiorul cutiei, pentru că asta vă interesează, iar pentru voi astăzi am o pereche de Nike în colaborare cu Charles Barkley. E bine, acesta este basketbalistul despre care v-am spus. Aceasta este perechea mea de suflet, aceasta este perechea de la care a pornit totul, aceasta este perechea de care nu mă voi despărți niciodată, indiferent de ce se va întâmpla. Modelul se cheamă Nike Charles Barkley Posite Max, iar ca și colorway avem Phoenix Sun. Da, știu, sună foarte complicat, nu avem Jordan 5, Jordan 7, nu, avem Nike Charles Barkley Posite Max Phoenix Sun. V-am lăsat scris pentru a nu uita despre ce pereche vorbim. Această pereche de sneakers vine pe talpă cu un mesaj sau cu un motto pe care eu îl găsesc senzațional: Not a role model. În traducere liberă, nu sunt un model de urmat. Probabil autorul, Barkley, a vrut să ne transmită faptul că el nu este un role model, nu este un model, și tocmai de aceea mesajul lui pentru noi a fost: nu îmi luați exemplu. Am văzut că între timp a ajuns și la pușcărie, așa că not a role model. Pe talpă regăsim și logo-ul Nike de culoare portocalie, aici sus, aici jos. Avem o talpă
semifosforescentă, ceva inovativ pentru acel an, o talpă lăsată în lumina unui reflector sau la lumina unui neon, în momentul în care este nouă și ajunge în întuneric, e bine, ne oferă o lumină fosforescentă. Nike a folosit pentru acest model mai multe materiale, avem o piele întoarsă sau un sued de culoare mov, avem logo-ul sau swoosh-ul, cum mi se mai spune, tot de culoare mov, de aceea nu se distinge foarte bine. Din păcate această piele întoarsă este un pic greu de întreținut. Avem un material pe exterior și interior despre care, sincer să vă spun, nu știu ce material este, însă știu ce face și vă voi arăta un pic mai târziu. Avem logo-ul Nike pe portocaliu dintr-un plastic de foarte bună calitate, iar în spate regăsim primul indiciu al unei colaborări și anume logo-ul lui Charles Barkley. Avem scris mic Charles Barkley și KB, inițialele numelui lui Charles Barkley. Ei bine, și dacă la Michael Jordan îl avem pe The Jumpman, când se pregătește să dea un slam dunk, aici îl avem pe Barkley care este pe sol și se pregătește probabil să arunce pentru un coș de 3, 5, 9 puncte, habar nu am. Același logo îl regăsim și pe partea din față, pe limbă, pe rotund, este din cauciuc, doar că aici regăsim și logo-ul mic sau swoosh-ul mic de la Nike. Tot în spate avem aceste urechiușe, pentru că nu știu efectiv cum să le spun, acestea ne ajută să încălțăm sneaker și un pic mai ușor, pe care scrie Air. Pentru că, surprinzător, această pereche de sneakers vine și cu o unitate sau cu o pernă de aer, cum vreți voi să-i spuneți, pentru a ne oferi mai mult confort. Sincer să vă spun, sneakers și nu sunt foarte ușori, dar vă pot spune sincer că puteți duce o jumătate de zi fără a avea mari probleme sau fără a resimți dureri de picioare. Mai avem niște găurele care în interior au ca o plasă de aluminiu, care din păcate nu comunică cu interiorul, acesta fiind și singurul dezavantaj pe care l-am găsit la această pereche, faptul că piciorul nu respiră foarte, foarte bine. Tot aici pe lateral avem scris și Nike sau Nike, cum vreți voi să-i spuneți. Acest scris l-am mai văzut și la modelele de Jordan 3, pe modelele un pic mai deosebite. Deci avem multe elemente, însă cel mai senzațional element pe care eu îl găsesc la această pereche de sneakers este această bucată de plastic despre care am citit sau am văzut undeva, nu mi-amintesc exact, că ar fi 100% fibră de carbon. Ei bine, nu vreau să vă spun prostii, dar și dacă nu este 100% fibră de carbon, este atât de bine lucrată încât senzația este una singură. Fibră de carbon. O altă denumire, de data aceasta neoficială pentru acest model, este Godzilla sau Godzilla. Godzilla fiind și alter ego-ul lui Charles Barkley, probabil un caracter agresiv. Cine știe, probabil în viitor vom vedea un pic și cine a fost acest Charles Barkley. E bine, sincer să vă spun, și mie îmi dau impresia de un dinozaur acest sneaker și îmi dau impresia unui dinozaur, un dinozaur agresiv. Dacă mi-aduc bine aminte modelul, cred că vorbim de un T-Rex, da? Pentru că avem foarte multe elemente care să ne ducă cu gândul la un dinozaur. Avem aceste inserții de plastic pe exterior care seamănă leit cu dinții unui dinozaur. Aceste inserții se regăsesc și pe interior. Avem aceste denivelări pe acest material, nu știu cât de bine le puteți observa voi, care seamănă leit cu pielea. Dacă aveți o imaginație bogată, vă las și pe voi să-mi spuneți dacă și vouă vă dau impresia că aveți de a face cu un T-Rex. Poate să vă ajut un pic, cine știe. T-Rex? Nu? Godzilla? Colți? Help me! Help me! Da, vă las pe voi să-mi spuneți dacă și vouă vă dau impresia de dinozaur. Ei bine, sneakers au costat în anul lansării undeva peste 200 de euro. Nu îmi mai amintesc exact cât am plătit, știu că undeva în jur de 215-220 de euro. Nu aș vrea să vă spun acum prostii, însă nu îmi pare rău absolut deloc. Sneakers se găsesc încă și astăzi mai mult în America.
acest colorway a rămas la un preț mediu situat între 150 și 250 de dolari, pentru că, exact cum am spus, nu a fost vârful de gamă. Există și alte colorway-uri care sunt un pic mai scumpe, în jur de 450 de dolari. Să fac și o mică paranteză, inclusiv rapperul american The Game, într-un video în care își prezenta colecția de sneakers, avea două modele, da? Două din această gamă, pe alt colorway, despre care a spus că aceste modele trebuie neapărat să le aibă, sau cel puțin noi colecționarii să le avem în colecția noastră. Ei bine, au trecut 7 ani de când această pereche de sneakers și-a apărut pe piață, însă vă spun sincer că își permite în continuare la ora actuală să calce în picioare sneakers lansați acum o săptămână sau acum 2 săptămâni, pentru că are cu ce. Știu, poate vorbesc subiectiv, dar după mine totul la această pereche este la superlativ. Avem inovație, avem design, avem colorway, avem tot. Și nu cred că nici până în ziua de azi nu am văzut atât de multe colaborări reușite care să poată să concureze cu această pereche de sneakers. Nu vreau să mă înțelegeți greșit, nu contez colaborarea lui Michael Jordan cu Off-White sau a lui Easy, însă este foarte greu, poate ele sunt un pic pe segmentul premium, este foarte greu să găsiți atât de multe colaborări și așa de reușite. Dacă Jordan este un clasic, vedeți că am destul de multe perechi de la Jordan. Dacă Jordan este un clasic, îmi place mult și Jordan, această pereche este un UFO sau un OZN, după părerea mea, bineînțeles. Cu această pereche de sneakers vă spun sincer că pot sta drept în fața oricărui sneakerhead, pentru că nu mă voi face de râs. Știu sigur asta. Pentru că nu m-au lăsat niciodată baltă și vă spun sincer că de foarte multe ori am ieșit în evidență cu această pereche. Iar acum, pentru că v-am spus că nu știu ce este acest material, însă știu ce face, vă voi lăsa sau voi face întuneric pentru a vedea exact despre ceea ce vorbesc. Din păcate nu pot să fac întuneric complet aici unde filmez, dar cred că deja vă dați seama că sneakersi își schimbă culoarea în momentul în care se află în întuneric și sunt loviți de razele unui blitz sau de razele reflectoarelor. Ca idee, dacă intrați într-un club cu ei unde este întuneric și sunteți loviți de acele reflectoare, cu siguranță veți avea o pereche de sneakers foarte deosebită. Talpa a fost și ea cândva fosforescentă, din păcate după 7 ani, după ce am purtat-o, n-am reușit să o îngrijesc atât de bine, dar vă zic sincer că Nike a denumit această inovație Glow in the Dark. Cam aceasta este tema acestui canal, sneakers cool, la bani mai puțin, nu trebuie să aruncăm sute și sute de euro pe fereastră pentru a ne achiziționa astfel de sneakers, pentru că, să fim sinceri, cu toții merităm să ne bucurăm de anumite minunății în materie de sneakers fără să aruncăm foarte mulți bani pe fereastră. E bine, cam atât despre Barclay, cam atât despre pasiune. Dacă v-a plăcut conținutul acestui video, nu uitați să apăsați butonul de subscribe, să dați share, să vadă și prietenii voștri, să apăsați clopoțelul pentru a rămâne întotdeauna conectați cu mine și cu acest canal și pentru a fi întotdeauna la curent când postez ceva nou. Iar până data viitoare, nu uitați, putem să fim cool și cu bani puțini. Al vostru Alex, 41, dar unul dintre voi. Numai bine!